Ce? Acum am plecat din Sibiu și mergem spre Negoiu și să facem o alergare lungă. O să începem pe noapte. Nu se vede. Să vedem nimica pe noapte. Să vedem nimica pe noapte. Începem o nouă aventură în Făgăraș. Ora 5, 2-3 minute. Cleopatra 724 kilometru 8. Șapte 38 dimineața. Soarele răsare. Următoarele două vârfuri în față. Și aici al doilea vârf. Să dăm cinste. Da, după săritul de pe Negoiu vine ceața de pe colul Călțânzului și Lespezi, care e imediat acolo. Imediat. Vârful numărul 3. Vârful Lespezi. Ta-da! Am ajuns, bravo! Coborâre de pe Lespezi, următoarea oprire e pe vânătoarea lui Cârteanu. Am 10 km până acolo. Păi, de vis! Acum Călțun, imediat kilometru 15, aproape 5 ore, 2300 diferențe de nivel, Piatra Udă, avansăm greu. Stare sincer. Da, ne așteptăm să mergem mai repede, dar piatra asta te face să fii mai atent. Urcăm pe vârful meu preferat. Da, Lăițel imediat. Ne vedem pe Lăițel. Vârful Iștia. Al 5-lea vârf peste 2500. Da, 500 din traseu. Nu mai ceață. Iar s-au uitat bateriile. Am venit pe vârful Moldovianu. Al 6-lea vârf peste 2500. Da. Greu, greu. Mai greu, că e și vremea. 32 de kilometri și 4000. 4144. Și 11 ore. E Păi, greu. Greu la deal, vedem de aici cum va fi. Da, exact. Da. Păcat că nu vedem chiar nimic. Da, ceața continuă.
topul Darei. Destul de târziu. De înainte. Lung drum. Vârful cu numărul 7. Topul Darei. Yay! Hai! Vârful Dara! Toate cele vârfuri de peste de 1500 din Păgăraș. Yay! Da! Păi, e greu de când i-așteptam, un pic mai greu. Da, știi cauza ceții. Ceții și Piatra Uda. Da. Vârful Dara! De aici va începe aventura de noapte. Probabil vreo 3-4 ore până la cazare. Vai de capul meu. Dăm la vale acum. A fost greu. A fost bine. Foarte greu.